Mocanu dedic această melodie hit 100% pentru nimeni altul decât pentru fratele meu Costel Corduneanu, Ștefan cel Mare al Moldovei. Și din partea lui Costel Corduneanu, pentru toți finii lui, toți cu metrii lui și toți vagabonții calificați din România. Să vă spun ce-am învățat la lotul național: omul nu se ia la metru, nici la kilogram. E o vorbă din bătrâni cu mare valoare, că buturul ca vicar răstoarnă carul mare. Nu comentează nimeni la mine că e problemă mare, și mă jigniți doar berețele de socializare. Fără răbdare și strategie n-ai să câștigi nimic. Astea sunt calitățile ce le-am avut de mic. Nu comentează nimeni la mine că e problemă mare, și mă jigniți doar berețele de socializare. Fără răbdare și strategie n-ai să câștigi nimic. Astea sunt calitățile ce le-am avut de mic. Mi-a cântat imnul României în anul 92, dar sunt la fel de pregătit să mă lupt cu voi. Am fost o legendă vie și așa voi rămâne. Nu știu câți din țara asta încalcă pe urme. Nu comentează nimeni la mine că e problemă mare, și mă jigniți doar berețele de socializare. Fără răbdare și strategie n-ai să câștigi nimic. Astea sunt calitățile ce le-am avut de mic. Nu comentează nimeni la mine că e problemă mare, și mă jigniți doar berețele de socializare. Fără răbdare și strategie n-ai să câștigi nimic. Astea sunt calitățile ce le-am avut de mic. Cel mai mult în lumea asta iubesc răzbunarea. Cunosc foarte bine atacul, dar și apărarea. Sângele vărsat nu se usucă niciodată. Cineva într-o zi o să-ți bată la poartă. Nu comentează nimeni la mine că e problemă mare, și mă jigniți